Ne place practic, emisiune sponsorizată de Practicăr. Sunt Elena Nasconi și vă arăt ceva practic și colorat. Azi despre roșu, verde și albastru și cum ne fac ele viața mai ușoară și mai colorată. De când lumea se știe, roșu e fierbinte, albastru rece. Acum există și verde. Verde potrivită. La fel și la lavoarul din baie și bucătărie. Când vine vorba de spălatul farfuriilor, lucrurile trebuie să fie simple și practice. Sau cu spălatul pe dinți, mai ales dacă în casă există niște Kinder pe care trebuie să-i monitorizezi ca la cursele lui Usain Bolt. Până nu trec 2 minute, nu lași periuța jos. Deci roșu, verde și albastru. E și mai simplu. Mulțumim tehnologie, lucrurile pot fi practice și interesante. Așa au apărut pe lume bateriile cu LED care schimbă culoarea în funcție de temperatura apei. Ne place practic! Ne place practic, emisiune sponsorizată de Practicăr.